Am revenit la știri și mergem acum la Caracal, unde prefectul vorbește despre cazul Alexandrei de să-l ascultăm. Oriunde s-ar afla, dragi elevi, începe un an școlar plin de neprevăzut, de provocări, de emoții noi. Îndemnul meu sincer pentru voi, pe care îl transmit și copiilor mei, este să învățați, pentru că voi sunteți viitorul nostru. Voi sunteți medicul, inginerul, profesorul, polițistul, jandarmul, pompierul, primarul sau prefectul de mâine. Sunteți frumoși, sunteți inteligenți, sunteți plini de resurse și uitându-mă la rezultatele excepționale obținute de acest liceu an de an, nu am nicio îndoială că veți reuși. Datoria noastră este să vă oferim o lume sigură, să vă protejăm, să vă oferim o educație. Da, a fost prefectul de Caracal care adresează un mesaj de început de an elevilor de la liceul la care se află și, evident, nu a putut să ignore nici subiectul sau cazul, mai bine spus, al Alexandrei Măceșanu. Vă reamintim.